Gândirea de design este un proces în 5 pași care ajută la producerea de idei pentru rezolvarea unor probleme reale ale unui anumit grup de oameni. Acest proces este predat în școlile de top de design și afaceri din întreaga lume. El a adus mulți clienți satisfăcuți pentru numeroase afaceri și a ajutat antreprenori din întreaga lume să rezolve diverse probleme prin intermediul unor soluții inovatoare. Pasul 1. Empatizați. Obiectivul acestui pas este acela de a realiza interviuri care să vă dea o idee despre ce opinie au cu adevărat oamenii. Trebuie să empatizați cu situația lor. De exemplu, dacă vreți să ajutați oamenii în vârstă, ați putea descoperi că aceștia își doresc să-și păstreze capacitatea de a se deplasa. În conversațiile purtate, ei vă pot povesti despre diverse metode prin care reușesc să facă aceasta. Pe parcursul interviului veți dori să mergeți și mai departe și să aflați poveștile personale ale participanților și să discutați despre situațiile mai dificile. În mod ideal, veți putea relua acest proces cu mai multe persoane care să se confrunte cu aceleași probleme. Pasul 2. Definiți problema. Analizând interviurile, puteți înțelege mai bine nevoile reale ale oamenilor, pe care aceștia încearcă să le acopere desfășurând anumite activități. O metodă pentru a face aceasta e să subliniați verbele sau acțiunile pe care cei intervievați le-au menționat atunci când au vorbit despre problemele lor. De exemplu, mersul la plimbare, întâlnirea cu prietenii vechi pentru un ceai sau pur și simplu mersul la cumpărături la magazinul din colț. Ați putea realiza astfel că nu e vorba neapărat de ieșitul din casă, cât mai ales despre a păstra contactul cu ceilalți. După această analiză, puteți pune problema sub forma unei declarații. Unele persoane în vârstă se tem să stea singure. Ele vor să rămână în contact cu ceilalți. Pasul 3. Veniți cu idei. Acum concentrați-vă asupra problemei formulate anterior și veniți cu idei care să o rezolve. Scopul nu este să găsiți ideea perfectă, ci să produceți cât mai multe idei. De exemplu, experiențe de realitate virtuală unice, hoverboard-uri adaptate pentru vârstnici sau cărucioare de cumpărături modificate. Oricare ar fi aceste idei, faceți o schiță cu cele mai bune și prezentați-le persoanelor pe care încercați să le ajutați, pentru a obține părerea lor. Pasul 4. Prototipul. Opriți-vă acum un moment pentru a reflecta la ceea ce aflați din conversațiile despre diferitele idei avute. Întrebați-vă cum se potrivește ideea voastră cu viețile reale ale oamenilor din jur. Soluția pe care o căutați ar putea fi o combinație între o idee nouă și ceva ce se folosește deja. Uniți toate aceste puncte, realizați o schiță a soluției finale și începeți să construiți un prototip real, suficient de funcțional încât să poată fi testat. Pasul 5. Faceți teste. Acum testați prototipul construit cu utilizatori adevărați. Nu vă susțineți ideea în cazul în care aceasta nu le place oamenilor. Scopul este să aflați ce merge și ce nu. Deci orice părere este binevenită. Întoarceți-vă la pasul de formulare a ideilor sau de construirea prototipului și aplicați ce tocmai ați descoperit. Repetați acest proces până când obțineți un prototip care să funcționeze și care să rezolve cu adevărat problema. Acum sunteți gata să schimbați lumea sau să porniți o nouă afacere. Pentru a experimenta direct gândirea de design, urmăriți chiar acum cursul virtual intensiv oferit gratuit de D-School de la Stanford. Veți învăța astfel să proiectați o nouă experiență care să dea roade. Găsiți în descrierea de mai jos linkul către curs și către ghidul pentru facilitatori. După ce terminați cursul, împărtășiți în comentarii experiența voastră și ideea găsită. Pentru a afla mai multe despre gândirea critică și despre cea creativă, urmăriți și celelalte clipuri Sprouts. Iar dacă vreți să ne susțineți canalul, vizitați patreon.com/sprouts.